relație aveți cu domnul Raed Arafat? Că am văzut că se tot N-am mai, speculează că ați avea o relație de prietenie, că discutați. Nu, că nu, am lucrat foarte bine. Nu, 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 nu e cazul. Am lucrat foarte bine cât am fost prim-ministru. În rest, îl respect, cred în continuare că este foarte bun, cel mai bun din România pe intervenții în situații de urgență, dar nu cred că este cel care trebuia să conducă lupta antipandemie din România. Cred că peneliștii, guvernul l-au băgat în față și s-au ascuns în spatele lui. Dar Raed Arafat nu era cel care trebuia să conducă lupta antipandemie. El e la situație... Primul ministru al României. Este singurul care are puterea executivă și are autoritatea politică. Când vrei să arunci pe alții și bași pe alții, la un moment dat îl băga pe bietul Vela cu geaca de piele. După aia pe Arafat, după aia pe nu știu care. Nu. Ești primit. Eu am plecat după colectiv, n-a zis nimeni, Ponta, tu trebuia să te ocupi de clubul ăla. Dar statul român n-a reacționat bine la colectiv. Și atunci am zis, în numele statului român, eu răspund. Sau domnul Iohannis, dar domnul Iohannis nu e vinovat niciodată de nimic. Mi-am asumat eu. La pandemie, care e cu totul și cu totul altceva decât colectiv, numai primul ministru poate are pârghile, responsabilitatea politică și morală de a conduce. Să bași pe tot timpul pe alții în față e o chestie de lașitate. Deci și cu domnul deranjez. Arafat n-aveți o prietenie. Vă sunați? Nu știu. Nu, doar dacă am când un necaz. Când ați vorbit ultima oară? Cred că în urmă câteva luni când l-am rugat de răspunde la telefon pentru chestii medicale. L-am rugat ceva medical, nu pentru deci mine. Deci nu vă pentru consultați? Nu, nu. Ne-am văzut în septembrie când l-am întrebat un singur lucru. Raed, organizarea alegerilor e periculoasă sau nu pentru pandemie? Și a zis, da, și de ce nu spui chestia asta? De ce nu? Asta e o decizie politică. M-am supărat puțin, dar mi-a trecut.